Așa. Viața fără bărbați, eu cred că nu ar fi atât de frumoasă. În primul rând, n-ar fi continuitate, fiindcă fără bărbați și femeile n-am putea da naștere copiilor și a următoarei generații. Și noi cunoaștem foarte bine că o femeie este cea mai împlinită și cea mai fericită atunci când dă naștere unui copil. Și tot fără bărbați, noi n-am putea să fim feminine, să fim gingașe, înțelegătoare, fiindcă numai alături de un bărbat puternic, inteligent, ne simțim feminine, iubite, alintate. Tot fără bărbați n-am putea să educăm feciori, fiindcă numai în familia unde există modelul bărbatului, deci băieții, sunt educați corect. Și n-am avea, cred că, parte de case frumoase, industrii grele, în care lucrează și pot lucra numai bărbații. Atât? Mulțumesc!